Gata? Salut, sunt Bogdan de la On The Edge și acesta este un review la Condor Bushcraft Basics 5.5. Costă în jur de $40-50. Este din oțel carbon. Un cuțit destul de simplu, profil Scandi, mânerul destul de ergonomic, indiferent cât de bâtă pare, și să vedem de ce este în stare. Avem o creangă. Vom încerca priza de la piept, să vedem cum se descurcă. Apare destul de bine. Nu? Se descurcă decent. Pușcătul. După cum vedeți, mai puțină forță. Deci mânerul nu este cel mai ergonomic, dar se descurcă. Este foarte ok. În schimb, în priza de la piept se descurcă excepțional de bine. Ok, hai să încercăm un test de batoning, să vedem cum se descurcă. Știu că majoritatea zic că n-ar trebui să batonez cu un cuțit, dar să zicem că n-ai încotro. Lama este suficient de lungă încât să-ți permită, așa că destul de decent. Lemn destul de tare, destul de noduros, face față cu brio. Condorul se descurcă de minune. Hai să încercăm să facem și un pic de feather sticks. Aici pare a fi la fel de bun. Da, nu s-a schimbat cu nimic. Hai să încercăm vestitele feather sticks. Având în vedere că tăișul este de profil Scandi, treaba asta ar trebui să meargă foarte ok. Nu ținem acele țăruri pentru că nu este umed. Da. Acum că m-am obișnuit cu profilul lui, începe să meargă un pic mai bine. Are un Scandi destul de fin, destul de subțire, ceea ce este bine, pentru că este foarte tăios. Dar asta înseamnă că este și mai puțin rezistent la șocuri. Dar merge. Lama încă este foarte ok. Hai să încercăm și niște nociuri. Să vedem cum se descurcă.
acum de-abia vedem cât de rezistent este acesta aici. Da? Merge. Deci, după cum vedeți, merge. Bun. Tăișul se păstrează în continuare foarte bine. Mai încercăm niște acest pot. Și pentru banii pe care îi plătești pe el, este un cuțit excepțional. Hai să încercăm ultimul test pe ziua de azi. Și anume să facem un pilon de cort. Încercăm și un pic de chopping, ceea ce bineînțeles că nu excelează, având în vedere că nu este cuțit foarte masiv și foarte mare. Și pentru un cuțit Scandi, acest gen de activitate este exact ce mă temeam că o să fie. Dacă se poate un zoom aici. Concluzia: nu folosiți Condor Bushcraft Basic pentru a... se vede? Pentru a tăia lemne la modul acesta, pentru chopping, pentru că exact ce ziceam, tăișul Scandi foarte fin nu rezistă. Deci da, încercăm, având în vedere că avem aici porțiunea aceasta bună și porțiunea aceasta bună, să renunțăm la partea de chopping și să continuăm review-ul, să vedem cum se descurcă până la final. Odată ce ai intrat în horă, trebuie să joci. Dar da, și drept, și lemnul ăsta este mai uscat decât acestea. Dar nu poți și de fapt nici nu vrei, în condiții de survival, de supraviețuire, să lucrezi numai cu lemne verzi. Așa că poate acest Condor Bushcraft Basic ar fi opțiunea ideală pentru un pescar. În schimb, pentru un cuțit de survival, On The Edge nu îl recomandă. Da, singura chestie care ar putea fi făcută la acest cuțit, ca să-l aducem în standardele unui cuțit de survival, să zicem, de supraviețuire, ar fi la acest Scandi, care este aproape saber, la cât de jos merge și cât de fin este, să-i adăugăm un tăiș secundar și să-l facem, de fapt, saber grind. Poate atunci ar spori gradul de rezistență. Concluzia: un cuțit ieftin, un cuțit foarte ascuțit, dar nerecomandat pentru supraviețuire. Un cuțit recomandat pentru bucătărie sau pescuit. Sunt Bogdan, vă doresc o zi bună. Salut! Am revenit cu un fel de PS
cu un cuțit custom făcut de un knife maker autohton, care va avea un review la rândul lui, nu acum, dar având în vedere că Condor Bushcraft Basic a eșuat la testul de chopping și a făcut o grămadă de roluri în porțiunea în care am încercat să chopuim cu ea, vreau să văd un test comparativ cu un cuțit custom făcut de un knife maker român. Cuțitul este din D2, are aproximativ aceleași dimensiuni cu Bushcraft Basic-ul. Grindul este Saber, nu Scandi. Este o idee mai gros având 4 mm în loc de 3,2, dar haideți să vedem de ce este în stare. Acela s-a stricat și s-a roluit în acest nod. Vom încerca chopping. Știu că nu se face chopping cu un cuțit, dar să zicem că e singura unealtă pe care o avem în același nod. Ok? L-a tăiat în două, în același nod și am dat direct în nod, nu razant cu el. Și lama, dacă se poate un zoom aici, este impecabilă. Nu are nici măcar un fel de ciupitură, nici un fel de rol. Ce drept, oțelul este total diferit. Acesta este de 2, acesta, dacă nu mă înșel, este 1055. Dar da, vorbește de la sine. Și lama și-a păstrat toate capacitățile, nu s-a stricat, nu s-a ciupit, nu s-a roluit. Nu insist pe el pentru că nu acum vom face review-ul, dar da. Banii, sincer, sunt cam aceiași, așa că discutăm de asta cu altă ocazie. Ideea este Condor Bushcraft Basic. Fail la partea de survival, win. Sunt Bogdan, vă doresc o zi bună.